Bună ziua frumoși miraci, bine ați venit dragii mei la etalarea cu mesaje bonus pentru voi toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Rac. Această etalare, după cum știți, nu are un termen de valabilitate, nu va fi pentru luna octombrie, va fi pentru atunci când tu vei găsi acest video, când îți va atrage atenția titlul, poate există mesaje pentru tine. Nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți Venus, Luna sau Ascendentul pentru a, nu știu, a beneficia de mai multe mesaje, să spunem așa, da? Hai să vedem. Deschidem etalarea ca întotdeauna cu acest minunat oracol. Să vedem care sunt primele 3 mesaje. Vom scoate câte 3 mesaje pentru din 4 seturi de cărți. A sărit un mesaj, îl luăm. Avem avans aici pentru unii dintre voi. Primul mesaj este să avansezi sau poate, de ce nu, unii dintre voi sunteți deja într-un proces de a pătrunde într-o altă dinamică a vieții, să zicem așa, nu? Hai să vedem mai departe. Aparențe false. Interesant. Și acum și aici, mindfulness, ți se spune. Ok. La capătul cărților avem verbul creator. Dacă tu, în momentul de față, ești într-o energie de chef, să zicem așa, pentru că primul mesaj este avansează, cum ar veni. Hai, fă pasul, da? Avansat înseamnă să ieși de undeva unde te simțeai poate prizonier, pentru că aici avem, se vede foarte clar, este un perete care această persoană l-a spart într-un fel sau altul, a făcut o gaură și a ieșit de acolo, da? Deci probabil că ai depășit sau încerci să ieși în totalitate dintr-o zonă în care te-ai simțit limitat. Avansează, îți spune acest prim mesaj. În ciuda, hai să zicem așa, în ciuda celor cărora nu le place faptul că tu te-ai hotărât să spargi zidul ăsta și să ieși de acolo unde te simțeai limitat, da? Rămâi doar vine să spun, concentrat pe prezent, pe ce poți să faci acum, în momentul de față, cu acest prim pas pe care l-ai făcut în a ieși din acea situație limitantă sau limitativă, nici nu știu cum e corect în românește. Este cumva perioada în care racul trebuie să își creeze din nou. Mie vine să spun o viață fără limite. Nu știu de ce simt asta la voi, da? E un nou ciclu pentru fiecare dintre noi, începând cu ce am explicat acum 2 săptămâni, pe 2 octombrie, când am avut această eclipsă în balanță. Am spus că începe un nou ciclu pentru fiecare dintre noi. Dar tu aici e vorba de a-l crea. Cred, dacă nu mi-aduc eu rău aminte, așa că am memorie destul de bună, la voi era vorba despre a crea. Nu știu dacă a fost în etalarea despre eclipsă sau dacă a fost în etalarea lunii octombrie. Să vă creați voi o nouă viață, da? Deci aici e vorba despre acest nou drum fără limite pe care tu vrei pe care pornești acum, trebuie să ți-l creezi singur cumva. Dar trebuie să ți-l creezi pas cu pas, fiind prezent în viața ta, la fiecare mișcare, la fiecare pas pe care îl faci. Adică să trăiești cumva viața din plin, îmi vine să zic. Da? Fără să te mai uiți în urma ta, să vezi cui îi convine, cui nu-i convine. Nu ai de ce să faci pe plac nimănui. Aparențele false care, să zicem așa, ne arată această carte sau mesajul cu aparențe false, se referă la faptul că stăm să încercăm să arătăm o față plăcută celorlalți, să le cădem bine într-un fel sau altul și nu e despre asta. E vorba despre tine. Tu vrei o altă cale, vrei o altă viață, trebuie să ți-o construiești singur, fără să te intereseze dacă lui Vasile sau lui Ionica îi convine. Da? Cam asta e ideea. Foarte frumoase mesajele voastre, dragii mei. Hai să vedem alte mesaje de la acest minunat oracol. Numai oracole minunate am pe aici. Mi-am mai
achiziționat două, să știți. Data viitoare o să le punem aici um, pe scenă, să vedem ce vor să ne spună. Deocamdată doar ce au venit ieri, n-am putut să le curăț de energiile cu care vin curierii sau cei care, ce știu eu, le împachetează și așa mai departe. Întotdeauna curăț cărțile de energie. Așadar, data viitoare le prezentăm. Avem așa, abandonează resentimentul. Dacă ai resentimente, poate asta trebuie să abandonezi tu aici cu mesajul ăsta de avans. Nu știu, nu neapărat aici, pentru că eu nu vreau să fiu prost înțeleasă. Multe persoane când se uită la o etalare de tarot se gândește doar la relația de cuplu sau doar la iubire. Nu, nu e vorba doar despre asta. Pentru că în momentul în care tu ești într-o relație de cuplu, dar acumulezi resentimente și ceea ce vrei este să avansezi, poate nu vrei să părăsești relația, poate pur și simplu e momentul să începi să nu mai porți măști în relația ta și să spui odată pentru totdeauna cum vezi tu relația sau ce resentimente ai tot acumulat în ani de zile de relație, da? Nu e neapărat că trebuie să lași relația. Acum vom vedea ce spun îngerii iubirii, pentru că o să-i avem și pe ei aici prezenți. Dar a abandona resentimentul înseamnă a nu mă mai alimenta cu propria mea sau cu acele, a nu mă mai alimenta din acele resentimente. Nu voi citi mesajul, de data asta vreau să mă las inspirată doar de ceea ce îmi transmite mie cartea în sine. Și aici vedem o persoană care ține foarte aproape, sunt inimi, este, da? Imaginea este de inimă aici, de multe inimi, dar sunt negre, adică a păstrat multe lucruri pe care nu le-a spus cuiva pe care îl iubea probabil, sau pe care l-a iubit cumva sau cândva, sau poate a fost dezamăgită constant această persoană, da? Ai fost dezamăgit constant de cineva pe care tu l-ai iubit. Sau tu ai dezamăgit și aici trăiești tu cu sentimentul de vinovăție, cu ranchiună. Poate fi și asta. Poate fi și asta, dar acest mesaj ne spune abandonează, renunță la resentimente, indiferent care sunt ele. Că sunt sentimente de vinovăție, că sunt sentimente de ranchiună față de celălalt, că ai acumulat ură. Poate fi și asta, da? Atenție! Renunță. Mesajul este ăsta. Identifică-ți fricile relaționate cu sănătatea. Foarte interesant. Poate, unii dintre voi, aici inimile astea negre, dragii mei, pentru unii dintre voi poate fi vorba despre mi s-a pus pe inimă ceva. Ceva m-a afectat din punct de vedere al sănătății, slăbindu-mi acest organ imens care se află în corpul nostru și se numește inimă. Poate unii dintre voi, toate acele resentimente, de aia poate vi se spune să le abandonați, pentru că resentimentele nu fac decât să, cum știți că e o vorbă la noi, a murit de inimă rea sau ceva de genul, nu știu, nu mai țin exact, da? Sau de inimă neagră, nu știu cum se zice exact. Și aici e vorba despre identifică-ți fricile relaționate cu sănătatea. Dacă tu stai cu gândul, aoleu, din cauza la ceea ce am strâns eu aici sau faptul că, nu știu, uite, am ajuns să sufăr de inimă din cauza ce mi s-a întâmplat în viața asta și continui să te alimentezi din aceste resentimente, îți provoacă foarte multe frici și probabil că tu acum ești într-un fel de panică, îmi vine să spun, în care ți-e frică nu știu de ce îmi vine cuvântul hipocondrie, nu știu dacă e corect. Hipocondrie, habar n-am cum se zice corect în românește. Ai devenit ipocondru într-un fel sau altul. Încearcă să nu te lași
dus în atât de multă extremă, în așa extremă, da? Să ajungi la a fi tot timpul în panică, vai, nu mai găsești nimic sănătos să mănânci. Bine, da, asta o avem cu toții, mai ales când trăim în alte țări. Eu, cel puțin aici în Spania, la noi nimic nu mai e sănătos. Nici măcar un fruct, nici măcar o legumă. Dar acum depinde. Dacă unde sunteți voi încă mai găsiți natural lucruri, legume mă refer, sau mâncare naturală, încercați să nu cădeți în frica aia care să vă ducă în panică. Dacă nu mănânc un măr pe zi sau un kil de mere pe zi, nu mai știu cum era chestia, nu o să-mi revin sau o să mă îmbolnăvesc, da? Încercați să fiți, sau nu neapărat cu mărul. Aici am zis măr pentru că am un șarpe înfășurat în jurul mărului, dar poate fi inclusiv spălatul pe mâini. Mamă, toată ziua, bună ziua, te duci și te speli pe mâini. Ai atins o masă care are puțin praf pe ea, că gata, te duci și te speli pe mâini. Unde? Nu mai ai după aia anticorpi în tine. Nu mai fi atât de... Da? Încearcă să-ți identifici fricile care te duc în extrema ipocondrismului, îmi vine să zic. Ok, mi-am inventat cuvinte aici cu voi, că nu știu cum e corect să conjung verbul ăla, dar nu cred că e un verb oricum. Nu, eu, în fine, numai că mă duc pe cărări. Privește partea bună a lucrurilor din viața ta. Aici e vorba despre a fi optimist, da? A fi optimist, încrezător, abandonează resentimentele, ura și așa mai departe, sau ceea ce ai acumulat în tine. Vezi dacă te duci în extremele astea de ipocondrie și încearcă să fii din ce în ce mai optimist. Să crezi că viața are și lucruri frumoase, că poți să... de ce nu? Poți să ai o viață în care să fii fericit, bucurându-te. De ce ai? De acum și aici, că de-aia e și mesajul ăsta, cumva este foarte accentuat la voi. Să vă bucurați de micile lucruri pe care le aveți, pe care vi le oferă viața, micile evenimente care căutați-le partea pozitivă, da? Mie asta îmi vine să zic. La capătul cărților, îmi cer scuze, dragi, mi-am trecut printr-o răceală, încă nu m-a lăsat de tot, da? Na. Avem mesajul fi proactiv, adică tot timpul tu trebuie să fii în mișcare, tot timpul trebuie să fii deschis. Uite cum arată persoana asta așa cu mâinile în sus, ca și cum, da, Doamne, dă-mi că vreau să mă bucur. Avem o imagine foarte frumoasă, foarte caldă. Culoarea movă în general sau lila sau așa ne vorbește despre spiritualitate, ca și cum umplete de tot ce te face să te simți mai ușor, îmi vine să spun. Fi proactiv înseamnă să fii tot timpul în activitate, dar aici îmi vine să spun pe pozitiv. Deschis către lucruri care te pot ajuta să crești. Da. Hai să vedem, domnii îngerii ai iubirii, ce vor să ne spună pentru voi. Pentru raci. Ce mesaje mai au îngerii iubirii, dragii mei, pentru voi? Căsnicie. Dacă nu sunteți căsătoriți, uite aici o cerere de căsătorie, de ce nu, da? Dacă sunteți căsătoriți, aici vorbește despre căsnicia voastră. Dacă sunteți într-o situație incertă, să zicem așa, într-un triunghi, să zicem, aici avem implicația sau implicarea unei căsnicii. Unul dintre voi e căsătorit. Sau amândoi, de ce nu? Pentru că am mai văzut eu la raci acum ceva vreme în urmă, că era vorba nu de un triunghi amoros, ci de un pătrat amoros, să zicem, da? Două familii care între ei aveau acolo cineva cu cineva, era cuplat. Și poate fi și asta. Aici vorbim despre o căsnicie. Situația prin care treci din punct de vedere amoros poate fi
poate avea implicarea unei căsnicii dacă ești totalmente singur și nu ai nicio legătură cu o căsnicie, e posibil aici să vorbim despre o cerere în căsătorie. De ce nu? Hai să vedem. Atrageți sufletul pereche. Acum, mie mesajul ăsta îmi place foarte tare, dar nu-mi place anumite... ce nu-mi place este conotația care o lasă, da? Interpretarea care se poate face luând motamo ce ne spune acest mesaj. Spune așa: rugăciunile, afirmațiile și vizualizările te ajută să-ți găsești sufletul geamăn, dacă vrei. Acum, din punctul meu de vedere, a fost confirmat din experiențele mele, niciun fel de rugăciune, vizualizare sau afirmație nu ți aduce nimic dacă tu nu ești în energia respectivă. Nu ți aduce un partener pe viață, un suflet geamăn, un suflet pereche, nu ți aduce banii pe care tu îi vrei. Deci aici vorbim de legea atracției, atenție, da? Din punctul meu de vedere, nu se întâmplă nimic dacă tu nu intri în energia în care să fii pregătit. Dacă ești singur, de exemplu, și nu ești pregătit sau nu vrei vreodată să-ți pui pirostrile pe cap, degeaba te chinui tu să vizualizezi și așa mai departe. Tu trebuie să faci pace cu, sau să faci terapie și să zici, bă, trebuie să ajung. Dacă îmi doresc să mă căsătoresc vreodată, trebuie să ajung să îmi rezolv problemele care le am legate de a mă lega de cineva, de a-mi pune pirostrile, da? Și atunci când tu ți-ai rezolvat problema asta, atunci, da, domne, poți să te apuci să vizualizezi pentru că ești în energia acceptării unei căsnicii, să zicem așa, da? Dar dacă tu ai încă un dinte împotriva, hai să dăm un exemplu tâmpit, ai fost într-o căsnicie, ai fost căsătorită, s-a terminat urât căsnicia ta și ai rămas cu ranchiună, normal, cu resentimente. Până nu se vindecă în tine resentimentele, tu poți să te rogi aici cât vrei tu la măicuța Domnului că nu o să-ți aducă, Domne, o altă căsnicie pentru că încă ești în ranchiună cu fosta ta căsnicie. Da? Ca să ne înțelegem. Așadar, încercați, de fapt, cei care vă regăsiți aici, să vă faceți cumva pace. Dacă sunteți deja într-o relație aici și relația voastră e plină de resentimente, nu mai avansează, păstrați aparențele. Sunteți în relația asta doar ca să păstrați aparențele. Aici vi se spune că e momentul să ieșiți de acolo, pentru că începeți să vă îmbolnăviți unul pe celălalt, probabil. Și nu vedeți nimic bun, nu mai vedeți nimic bun în căsnicia voastră. Dacă voi nu reușiți să mai vedeți nimic bun în căsnicia voastră, aici este momentul să spuneți, este momentul să grăiți și să vă spuneți vouă ce Dumnezeu mai căutați în căsnicia asta dacă nu sunt decât resentimente între voi. Da? Și atunci, în momentul în care, ok, ne dăm măștile jos, da? Ne dăm măștile jos, vorbim și zicem, hai Domne să vedem, mai avem ceva bun în căsnicia asta să putem să o reparăm sau să o luăm de la capăt? Sau punem punct într-un fel sau altul și aici fiecare dintre noi să-și caute sufletul care e pentru el, da? Eu cam asta pot să spun, dragii mei, na. Iubire adevărată sau iubire reală, iubire sinceră aici. Vorbim despre unii dintre voi care, într-adevăr, dacă sunteți într-o relație, într-o căsnicie mă refer, aici există sau a existat iubire sinceră între voi. Ce s-a întâmplat în viața voastră de ați ajuns aici să vă umpleți de ură și de resentimente și de altele, de falsitate sau de măști, voi știți. Care a fost tentația? Pentru că aici avem șarpele care a tentat-o pe Eva și pe Adam să mănânce mărul. Care a fost tentația? Pentru unii dintre voi poate fi asta. Ideea este că
Dacă între voi de la început a existat, voi v-ați luat din iubire. Dacă v-ați luat din iubire, mergeți și vedeți ce faceți cu căsnicia asta, pentru că e păcat să trăiți. Mie vine să zic amari, habar n-am de ce vine cuvântul amar, da? Trăiți amari amândoi acolo. În loc să scoateți din voi, mie vine să spun că aici trebuie să scoateți amărăciunea asta, în primul și în primul rând, amândoi, nu doar unul singur. Dar nu pentru a omorâ relația, ci pentru a depăși, pentru a vindeca, pentru a trece, a ieși de acolo, domne, din amărăciunea aia. Mergem la terapie, nu știu, habar n-am, sunt foarte multe maniere în care se poate repara o căsnicie dacă amândoi vor. Dacă nu vor și unul păstrează, nu știu, numai aparențele că cum, domne, să fie ăla care plec din căsnicie, că o să zică lumea că din cauza mea, că se poartă foarte mult, da? De multe ori rămânem într-o căsnicie doar pentru că nu vrem să fim judecați. Dacă noi am fost ăia care am fost tentați să mergem pe cărări, cum să-mi las eu căsnicia, că o să zică după aia partenerul meu, partenera mea o să zică că eu am fost ăla care am umblat pe cărări și cum, adică nu, mie nu-mi convine. Las mai bine stau aici amar lângă ea sau lângă el. Nu e despre asta. Dacă într-adevăr vrei să mai stai în relația asta, fă-o într-un mod în care să se repare lucrurile, să vedeți ce aveți bun încă. Mai există ceva bun între voi sau nu? Dacă nu, tutuca, cum mai zic eu câteodată, da? Ca să glumim. Ok, aici avem împăcare. Dragii mei, unii dintre voi este vorba despre împăcare. O persoană din trecutul tău revine în viața ta. Dacă vorbim despre căsnicie, aici aveți toate șansele să ajungeți să vă repuneți relația pe picioare. Dacă, uite că acum profit cu voi și îmi pun și eu niște cremă pe mâini, că mi-am dat seama că parcă am mâinile aspre. În cazul în care vorbim aici nu vorbim despre o căsnicie, nu sunteți căsătoriți, nu nimic, aici vorbim despre, dacă vorbim despre cei care spuneam că nu aveți, nu sunteți implicați într-o căsnicie și aveți o problemă, o ranchiună din trecut, dintr-o căsnicie pe care ați avut-o, mergeți, dragii mei, rezolvați-vă problemele, faceți terapie ca să puteți să vă atrageți către voi. Când sunteți în pace, da, cu fosta căsnicie, veți atrage sufletul vostru pereche, va fi o iubire sinceră și e posibil să fie cineva pe care tu l-ai cunoscut cândva în trecut. Da? Dacă vorbim despre cealaltă variantă, că mereu avem foarte multe variante pe canalul ăsta, nu? Dacă vorbim despre cealaltă variantă în care sunteți singuri, dar sunteți într-o, hai zicem așa, relație de 3, ori voi sunteți cu cineva care are deja o căsnicie, aș spune că sunteți persoane, sunteți suflete gemene într-un fel sau altul, există între voi iubire sinceră. Poate această poate această persoană căsătorită trebuie să-și rezolve problemele ca să nu se mai păstreze niciun fel de aparențe, poate aici este vorba despre asta, da? Poate este în proces de a ieși din acea relație, poate fi și asta, pentru că și la voi vorbim tot despre împăcare. Deci aici există imaginea unor persoane care într-adevăr se iubesc, dar care una dintre cele două este implicată într-o căsnicie. Da, interesant. Hai să vedem ce mesaje mai avem. Ultimile 3 mesaje pentru voi. Racii mei frumoși. 4 de spade avem, 4 de aer.
Avem o imagine a unei persoane care, uite ce frumos stă el așa relaxat pe păturică la picnic cumva. Nu are altceva lângă el decât se are pe el însuși, stă și se relaxează și meditează. Este o carte meditativă. Mesajele cu care vine această carte sunt meditație, recuperare și contemplare. Este probabil momentul să meditezi asupra unei situații pe care trebuie să o vezi profund, îmi vine să spun. Contemplare înseamnă să stăm așa cum stă această persoană cu ochii închiși și încearcă să te duci în miezul acelei probleme pe care o ai, să vezi, contemplează-o pe toate părțile, îmi vine să zic, în profunzime. Pentru că dacă te concentrezi și o vezi în profunzime acea problemă și o meditezi foarte bine, vei ajunge la a înțelege care este, îmi vine să zic care este următorul pas, pentru că aici avem mesajul de recuperare. Te vei vindeca, dacă vorbim despre asta, din punct de vedere sufletesc. Te vei vindeca, dar trebuie să intri în miezul problemei care te face să suferi. Mai poate fi și un soi de recuperare de energie, pentru că dacă tu aici ai avut o perioadă complicată, da? După cum am spus din primul mesaj, când am simțit că ai trăit cumva limitat în ultima perioadă și acum este un bun moment să avansezi, da? Să treci peste acele limitări, dar au legătură cu resentimente care totuși s-au strâns în tine. Aici toată această meditație sau retragere, da? Ia-ți o pauză și pune un nas și gândește-te în profunzime la acea problemă care te-a umplut de resentimente, care te-a golit de energie, da? Pentru că Patrul de Spade, cartea bolii, să zicem între ghilimele, este cartea celui care e sleit de puteri, nu mai poate, Domne, să se ridice de la pământ cumva, este obosit, sleit de puteri, da? Și aici recuperarea este pentru tine, pentru sănătatea ta, pentru corpul tău, să te pui din nou pe picioare. Cam asta este ideea. Dar din nou trebuie să intri în profunzime, în miezul acelei probleme și să o contemplezi cu adevărat, să vezi dacă, Domne, merită să consum eu atât toate resursele energetice din mine ca să mă omor aici singur. Cam asta este ceea ce mie îmi transmite Patrul de Spade, da? Oh, avem domnul diavol, ego-ul. Ce caută ego aici? Vine cu următorul mesaj: iluzie, dependență și materialism. Wow! Mare atenție! Pentru cei care stați într-o relație, pentru voi aici special îmi vine mesajul, uite așa, am capul bulibășit de mesaje pentru voi. Mare atenție! Cei care sunteți într-o căsnicie și trăiți așa negri pe dinăuntru și cu aparențe false, să nu știe lumea că voi sunteți nașpa, să zic așa, în căsnicia voastră, pentru voi diavolul ăsta vrea să ne spună că dacă tu vrei să rămâi în iluzia asta de a rămâne căsătorit doar pentru că într-un fel sau altul depinzi de partenerul de viață sau pur și simplu ai o viață materială stabilă lângă partenerul de viață. Uite, ați construit o grămadă de lucruri în viața asta, aveți 15 case, 20.000 de mașini, toți boi în curtea voastră și cum, Domne, să renunț eu la așa, da? Deci dacă voi stați în căsnicia asta doar pentru că că profitați într-un fel sau altul de statutul pe care îl aveți sau de faptul că lângă acest partener încă puteți să construiți din punct de vedere material, atunci
E cușca ta, e cușca ta, e povestea ta, nu ne băgăm. Da? Pentru cei care sunt singuri, dar au aici hai să zicem așa, o relație cu cineva căsătorit, nu știu dacă neapărat ar trebui să te întreb dacă nu știu dacă ar trebui să te întreb dacă tu vrei relația cu persoana asta sau accepti să fie a treia roată la căruță doar din cauza că persoana asta are mulți bani. Voi știți. Eu nu vreau să intru în amănunte pentru că nici nu este o etalare privată, da? Ideea aici este că eu și în primul caz și în al doilea caz și în al treilea caz în care am vorbit despre iubire, aici vorbim despre persoane care s-au iubit, persoane care se iubesc, care sunt pe aceeași undă din punct de vedere sentimental sau emoțional. Ce e toxic aici? Diavolul vine cu toxicitate. Ceva e toxic în voi. Ori, de ce nu? Tu ești toxic, ori celălalt e toxic, aici cineva e toxic, ori amândoi este toxici. Acum ce să mai discutăm, da? Faptul că această carte vine cu mesajul iluzie, ai grijă și cu minciunile, pentru că e posibil ca tu să te minți singur aici. False aparențe avem. Ori tu te minți singur, că partenerul ăsta nu e bun pentru mine sau... Pentru că aici e ego. Ego-ul încearcă să ne protejeze. Dar în momentul în care ego-ul nostru încearcă să ne protejeze, ne bagă în această cușcă și ne zice că nu poți să ieși de acolo. Dar ușița de la cușcă e deschisă. E foarte tare imaginea asta. Da? Ușa e aici, uite, e deschisă. Dar păsărica asta stă acolo ca proasta, acum ar veni. Pentru că ea crede că e legată acolo în cușcă, nu poate ieși. Așadar, încearcă să te întrebi dacă nu cumva fricile tale, care ți le generează ego-ul tău, nu cumva sunt doar o iluzie. Că persoana de lângă tine nu e bună pentru tine sau... Da? Tu te învârți aici într-o dependență mentală fiind bazată pe frici, îmi vine să zic. Ori tu îți spui, ori tu ești cel care îi provoacă iluzii celuilalt. Îți ții partenerul într-un fel sau altul într-un șahmat. Nu-l lași nici să iasă din viața ta, dar nici să rămână într-un mod sănătos. Da? Aici e vorba de mult negru. Din ego, pentru că nu vrei tu, uite așa, nu ți iese ție din... Nu vrea mușchiul tău, cum ar veni. Mare atenție, dragii mei, aici se schimbă mult mesajele, nu că se schimbă, sunt mesaje diferite, de-aia am și ales 3 seturi de cărți diferite. 5 de bute, 5 de foc aici. Vine cu următoarele mesaje, conflicte, deranjamente sau, hai să zicem așa, contradicții, da? Supărări într-un fel sau altul. Și competiție. În ce competiție ești? Sau de ce crezi că viața e o competiție? Sau căsnicia e o competiție? Sau tu trebuie să fii într-o competiție dacă ești într-o relație de 3? Adică care e competiția din viața ta? Întreabă-te. Care-i deranjul aici? Care sunt conflictele? Care sunt diferențele? În ce nu vă înțelegeți între voi? Unde nu dați la pace? Există acest mesaj de, Domne, nu reușim să ne înțelegem neam între noi doi. Întrebați-vă, aici nu e vorba că vine o perioadă, da? Eu nu încerc să canalizez aceste talări ca fiind, uite, asta vine către tine. Nu, nu, nu. Aici sunt mesaje bonus pentru voi ca să deschideți ochii. Pe acest canal încercăm să deschidem ochii. Domne, ne trezim sau nu ne trezim? Eu nu vreau să vă spun, te așteaptă o perioadă de... Nu așa canalizez eu cărțile.
Care e conflictul din tine? Care e conflictul între voi doi? De ce o țineți unul în stânga, unul în dreapta? De ce nu ajungeți să vă înțelegeți? Întrebați-vă. Aici vorbiți, domne, că de-aia aveți guri. Vorbiți și vedeți. De ce există între voi o competiție? Să vedem care e mai tare, care câștigă, care habar n-am. Mulți sunteți într-o competiție, într-o relație. Cea mai stâmpită cale de a ține o relație este să încerc să-i demonstrez celuilalt sau să nu-l las să își demonstreze și el, hai să zicem așa, cum se zice, să nu-l lasă să-și demonstreze nici el, să nu-i dau drept la replică, pentru că practic conflictul din 5 de bâte este eu o țin pe a mea, tu o ții pe ta, eu zic alb, tu înțelegi negru și așa mai departe, da? 5 de monede la capătul cărților avem aici. Foarte interesantă carte. 5 de monede, cartea sărăciei, e cartea fricilor, de abandon, e cartea singurătății, da? Ne vorbește despre lipsă, preocupare sau grijă și asistență, adică du-te și cere ajutorul. Uite, aici avem un înger care deschide ușa. Dacă voi sunteți într-o energie de asta de carență, în care, domne, nu mai putem să suntem goi amândoi, nu mai avem cu ce să ne umplem, da? Dacă avem tot timpul griji, că, nu știu, că copii, că ce-o fi, că aveți voi aici probleme între voi. Cereți, domne, ajutorul, cum am zis mai devreme. Salvați căsnicia asta, salvați relația asta, pentru că se poate. Dar trebuie să vrei. Dacă nu vrei și trăiești aici în ego și trăiești în resentimente, atunci, na, eu ce să zic. Continuă conflicte, bineînțeles. Dacă vrei să ieși din conflicte, ieși din competiție. Relația nu e o competiție. Competiția se duce pe câmpul de luptă. Relația nu e un câmp de luptă. Așadar, dragii mei, treziți-vă odată și puneți mâna și ieșiți de acolo, avansați. Da? Spargeți zidurile astea care vă țin acolo constrânși sub aparențe. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup. Ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao.